Salut! Astăzi vreau să vorbim despre MCB-uri, în special despre cele curbă B și curbă C și să vedem de ce acestea pot declanșa în anumite situații la un consumator inductiv mai mare și în anumite situații la același consumator pot să nu declanșeze. După cum vedeți, în partea stângă avem sinusoida și avem un punct roșu pus pe sinusoidă. Acest punct roșu ne indică trecerea prin 0. Deci în acest moment avem curentul 0 și dacă se produce un scurt circuit în acel moment, sigur că MCB-ul nu va putea să declanșeze pentru că nu are curent. Va trebui să aștepte să ajungă curentul undeva în curba de declanșare a acestui MCB și atunci va declanșa. Deci va dura câteva milisecunde, să zicem. Trecerea aceasta prin 0 se face la fiecare 10 milisecunde. Dacă este să ne uităm în partea dreaptă, observăm că scurt-circuitul se produce într-un punct maxim al curentului și atunci, în mod sigur, dacă curentul este suficient pentru a declanșa MCB-ul curbă B, acesta va declanșa. Deci dacă noi avem un consumator foarte mare, nu știu, o bormașină care are un curent mare de pornire și o pornim de mai multe ori, este posibil ca odată să declanșeze MCB-ul curbă B și odată să nu declanșeze, ceea ce ne-ar putea deruta. Dacă este să ne uităm la această planșă, observăm că MCB-urile curbă B sunt mult mai eficiente în a ne salva electronicele. O să vedem imediat de ce se întâmplă asta. Observăm că ce s-ar putea întâmpla în caz de scurt circuit, să zicem că se produce un scurt circuit în sursa calculatorului de jocuri. Dacă avem MCB curbă B, acesta ar trebui să declanșeze mai repede decât un MCB curbă C. Haideți să vedem și de ce. În momentul în care se produce scurt circuitul, bucla de defect va prelua o mare parte din energie și curentul nu va ajunge brusc la valoarea maximă a scurt circuitului. Va crește treptat și atunci mai întâi va intra în curba de declanșare a MCB-ului curbă B și după aceea în a MCB-ului curbă C. După cum vedeți, MCB-ul curbă B are nevoie de undeva între 48 și 80 de amperi pentru a declanșa, iar cel de curbă C între 80 și 160 de amperi. Sigur că cu cât scurt circuitul este întrerupt mai rapid, energia scurt circuitului este întreruptă mai rapid, atunci putem să sperăm că calculatorul nu va fi total distrus, adică scurt circuitul va distruge, să zicem, sursa și nu și memoriile, procesorul și placa video, adică ne-ar scuti de o grămadă de bani. Deci MCB-urile curbă B sunt foarte, foarte bune când vorbim de protecția electronicelor. În această planșă avem exact ce v-am spus mai devreme, când ar declanșa cel de curbă B și când ar declanșa cel de curbă C. Ce vedem în această imagine? Curbă B, avantaje clare, declanșare rapidă, limitează scurt-circuitele mici, limitează energia lăsată să treacă. Sunt foarte, foarte bune. Problema este atunci când avem nevoie de consumatori mari, ceea ce vedem în partea dreaptă, betonieră, hidrofor, pompă de apă, flex și alte dispozitive. Sigur că aceste dispozitive care au un consum mare la pornire, un curent mare, au nevoie de un curent mare la pornire. Aceste dispozitive pot declanșa din când în când, așa cum v-am mai spus, MCB-urile de curbă B. Deci nu tot timpul. Dacă folosim, să zicem, flexul din această imagine, dacă l-am pornit de 100 de ori, ar fi posibil ca de câteva ori să intre în curba de declanșare a MCB-ului curbă B și de câteva ori să nu se întâmple asta și să nu intre în curba de declanșare. Acesta este motivul pentru care unii oameni se plâng că MCB-urile curbă B le declanșează, iar alții nu, pentru că dacă folosești foarte, foarte mult aceste dispozitive, dacă le pornești de multe ori, este posibil să intre în curba de declanșare a MCB-ului curbă B. Dacă este să ne uităm în această planșă, sigur că
pe luminii nu ai niciun motiv să pui altceva decât curbă B, respectiv B6, iar pe prize de uz general voi pune întotdeauna MCB B16, pentru că chiar dacă ai o instalație mai proastă, mai subdimensionată, aceste dispozitive vor declanșa fără probleme. Sigur că dacă avem dispozitive care necesită curbă C și bucla de defect ne permite, nu trebuie să ne fie frică să punem MCB curbă C pentru a putea lucra liniștiți cu utilajele pe care le avem prin garaj. Exact asta vedeți în această planșă. Dacă B16, de exemplu, vă declanșează flexul când îl declanșează, când nu neapărat înseamnă că flexul e defect sau că B16 este defect, înseamnă că uneori intră în curba de declanșare, alteori nu. Unele MCB-uri de la anumite firme declanșează undeva mai jos în curba de declanșare și atunci este posibil ca un flex mai mare să aibă un curent mare de pornire și să vă declanșeze un B16. În această imagine vedeți și curentul de pornire aproximativ de la anumite dispozitive, compresoare, hidrofoare, pompe de apă, betoniere. Am spus în alte videoclipuri că peste 18.000 de BTU ar fi bine să punem curbă C dacă ne permite bucla de defect. Mențin această afirmație. Sigur că modelele noi de aer condiționat au inverter și controlează motorul în frecvență și în tensiune și motoarele nu mai pornesc brusc, motiv pentru care nu mai au nevoie de MCB-uri curbă C. Dar dacă vorbim despre aer condiționate ceva mai vechi, este posibil ca acestea să declanșeze o curbă B în cazul în care depășesc 18.000 de BTU. Deci nu orice aer condiționat care depășește 18.000 de BTU necesită curbă C, dar modelele mai vechi ar putea necesita MCB-uri curbă C. Cum vom decide ceea ce facem? În primul rând ne gândim ce consumator alimentăm, dacă sunt prize obișnuite, dacă sunt motoare, dacă sunt compresoare, dacă sunt pompe, aer condiționat, dacă inverter, dacă nu inverter. Vedem ce curent de pornire au aceste dispozitive. Dacă curentul de pornire este mare, vom pune curbă C, sigur că dacă ne permite bucla de defect. Exact pasul 3, nu vom pune MCB-uri curbă C la întâmplare, pentru că este posibil ca instalația noastră să fie defectă, să zicem, și să nu poată declanșa un MCB curbă C. După cum știți, un MCB C16 are nevoie de 160 de amperi pentru a declanșa. Este extrem de puțin atunci când vorbim de curent de scurt circuit, având în vedere că MCB-urile au chiar 10.000 de amperi, rezistă la 10.000 de amperi curent de scurt circuit și mă gândesc eu că dacă producem MCB-uri care rezistă la 10.000 de amperi, foarte mulți oameni spun că este bine să pui un tablou de 10.000 de amperi și atunci dacă ți-e frică că ai putea avea în tablou 10.000 de amperi, presupun că ar trebui să ai un 160 de amperi. Sigur că bucla de defect ne va spune asta. În această imagine vedem cam în ce țări și ce se folosește. Observăm că se folosește undeva prin Germania, prin UK și prin Austria. Se folosesc în special curbă B. Franța, Italia, Belgia, Spania folosesc predominant curbă C. De ce se întâmplă asta? Pentru că au instalațiile electrice foarte bune și că nu prea își pun problema ca un MCB curbă C să nu declanșeze și de asemenea este vorba sunt niște popoare conservatoare care în general se opun schimbărilor de orice fel. Aici vedeți pe hartă exact ce v-am spus mai devreme. Mă gândesc eu că nu ar fi ok să fie interzisă curba C în România atât timp cât este folosită în jumătate de Europa. Mă refer aici strict la
rezidențial. În România, normativul I7 nu contrazice standardele europene în general, nu impune curbă B, nu interzice curbă C, cere doar ca protecția să fie corect dimensionată, selectivă și sigur pusă în funcție de bucla de defect, pentru că nimeni nu vrea să aibă probleme. Cam atât în acest video. Sper că am lămurit o parte din întrebări. MCB-urile curbă B sunt extrem de bune, mai ales în cazul în care ai circuite lungi, în cazul în care ai circuite exterioare care este posibil să aibă contacte imperfecte, dar atunci când vorbim de consumatori care au un curent mare de pornire și bucla de defect ne permite, putem să punem un circuit pe curbă C, pentru că nu ar trebui să fie nimic greșit în asta. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.